Educația pentru natură nu e foarte deosebită de cum ar trebui să fie educația în general. Cred că educația în general ar trebui să fie bazată pe experiență și să fie foarte conectată în realitate. De când eram mică, știam că o să fac o meserie cu convingere, că nu pot să fac lucruri fără convingere. Și acum de 3 ani lucrez în educația non-formală și simt mai mult impactul imediat a ceea ce pot să dau oamenilor. Ceea ce facem noi la Centru Șups numim Educația pentru Dezvoltare Durabilă. Stabilim o conexiune a noastră și a copiilor cu natura, cu mediul, și apoi reflectăm asupra impactului pe care îl avem noi asupra naturii, asupra felului în care noi putem să trăim ca să fim sănătoși și să fie și natura sănătoasă, așa le spunem noi copiilor. E nevoie de multă autenticitate din partea profesorului sau a celui care interacționează cu copiii. Pentru că copiii simt foarte mult dacă tu ești sincer. O să facem un exercițiu care se numește 5 minute de liniște. Pentru că animalele își folosesc diferite simțuri pe care noi nu le folosim atât de mult. Noi folosim foarte mult văzul, da? Și vorbim foarte mult. Și în exercițiul ăsta fiecare o să se ducă lângă un copac și o să stea cu ochii închiși, 5 minute dacă putem, în care încercăm să ne conectăm cu pădurea și să ascultăm sunetele din natură. Și la sfârșit o să venim din nou aici cu toții și o să vedem câte sunete ați auzit, ce erau, da? Și mai ales cum v-ați simțit. O musculiță zbura lângă tine. Da. Așa? Vântul. Da, așa, vântul prin frunze. Da. Absolut. M-a trăznit un lemn care s-a rupt. O pasăre? Da. Și cum v-ați simțit? Bine. Relaxați, așa? Da. În clasă faci foarte greu educația pentru natură, fiindcă nu ai contactul cu realitatea. Adică în clasă poți să introduci niște concepte sau niște cunoștințe. Da? Educația ar trebui să formeze niște competențe și astea le formezi dacă copilul are contact cu obiectul învățării. Fiecare echipă trebuie să aducă cel puțin 5 elemente din care e compusă pădurea. Din ce poate fi compusă pădurea? Ia să vedem. Frunze, copaci, Flori. insecte, flori, da. Iarbă, Și ciuperci. iarbă, ciuperci, Pe ce cresc toate astea? pe pământ. Pe sol, da? Deși solul e o parte din pădure, da? Cele mai atractive momente pentru copii depind foarte mult de modul lor de a învăța. Sunt copii care sunt foarte fericiți când merg în natură, dacă descoperă un cosaș, dacă văd niște flori și pot să le recunoască. Sunt alți copii cărora le e frică să meargă în natură și pentru ei cele mai fantastice momente sunt când pot să pună mâna pe ceva, fără să-i muște, fără să simtă un disconfort, când reușesc să treacă de un prag al lor interior. De la copii învățăm să ne păstrăm curiozitatea, să ne bucurăm în fiecare moment și să ne dăm seama că nu toată viața poate fi planificată. Cred că nu trebuie să punem presiune pe copii ca ei să schimbe ceva. Ceea ce facem noi este doar să punem niște semințe. Un program în natură, poate stăm 2 ore cu ei, e așa ca o picătură într-un ocean de alte informații și alte experiențe pe care ei le au. Cu cât punem mai multe picături, cu atâta sunt mai multe semințe. Și semințele au nevoie de timp ca ele să rodească. Învățarea e ca un pod prin care tu le dai acces copiilor la un alt fel de interpretare a realității, la o altă lume. Un educator pentru natură trebuie să fie sincer. Trebuie să aibă timp pentru el, timp în care el să se conecteze cu natura și să poată să aducă conexiunea asta a lui în relație cu copiii. Și să nu-și piardă bucuria descoperirii, să fie împreună cu copiii, să îi însoțească în bucuria descoperirii, să nu se pună pe el în afara grupului. Îmi place să văd cum cresc oamenii și când faci educație poți să vezi creșterea asta în copii și asta îmi place cel mai mult.